episod. Salutare tuturor și bine am găsit la un episod de Zuba aici cu Radu. Salut! La episodul anterior de Zuba ne-a scris un englez de 120 ceva de abonați. Ceva în comentarii, mamă, uite, vezi și acolo? Bă, vulturul! E paznic! Deja a murit. Eu. Și eu. Am început bine. Cel mai bine am început. Minus 6 trofee. Mamă! Minus 0. Nu cred că te joc șocolade. Da, știi că eu am 0 trofee. N-am ce pierde. Hai că joc cu noi. Ia deschid o cutie. Mai țin pumnii. Deci nu, eu mai țin că mie nu mi-a picat nimic. Băi, hai că țin. Mai deschid una. Ia! Bă, dar nu știu că nu poți să pice caractere din astea. Arc nitro. Îți mărește raza și... Bă, știi că din cutiile astea nu poți să spice caracter. Ia, mai deschid una. Sau poate mai împing ca un element. Nu, cred. Ia! Bă! Element nou. Armă. Am automat nitro. Bă, și eu am... Ia eu cutele. Deci 3 chesturi, 2 elemente. Eu am 3 elemente. Hai că te prind. Da, mă, că pun pe... Mamă. Cât noroc! Nu știu. Eu am 1100 trofee și... Și eu am 300. Mamă! Bă, vină ca un paznicule. Bă... Invizibil? Mai știi? Mamă, dar nu putem să luăm grenada. Bă, mă fac invizibil. Ma! Trage, bă! Trage sulița, hai, trage! Sulița de aur! Hai, bă! Invizibil? Invizibil să... arc de aur! Cum puțile mele de aici? Am omorât pe Larry! Hai, mori! Pe dorsal penal pleacă de aici. Îți dau cu mingea. A, uite ursulețul cu ala. Hai, vin încă. Mă bate ursulețul cu ala. Până m-a bătut. Vin. Sunt în zonă. Mă. Am un lag. Gata, m-a făcut invizibil. Te-ai pus pe bătaie. Invizibil, na. Mă uite-l pe ăla. Uite la pe. Hai, vine. Mam! Bă, mă bate... Nu? Care tu nu ai. Mamă! Da, știi că... Ia mea. Hai, Ne tu câte caractere ai? 3. Și eu.
Mamă! Ce e pe aici? Și câte elemente? 3. Eu 2. Oh, ce aici? Deci maimuță mică, maimuță mare, om cu păr mare, Nu, ăla e de la de Ever. Evro. De la de tot timpul. Și după om de ăla se face gardian. El și gardian. Ma. Cu armă, Și l-ai jupuit. cu armă legendară, gândește-te. Foarte bine. Mormon, Mamă, ce jupuit ești pe asta. armă legendară. Messi. Ești Messi, ia zi. Mamă. Nu te cred. Locul 2. Cum? Bravo, mă. Bă, măcar... Bă, mai am și într-un Liga 5-a. Eu mai mult și în Liga. Hai, deci tu. Stam, s-a gata. Cum? Ce? M-a bătut pinguinul. Pinguinul să strige ura. Ia veni un cam. De ce ai făcut invizibil că nu e nimeni pe aici? Arma legendară a fost scăpată. Hai să o luăm. Uite bă ce aici. Bă, suliță. A, uite o echipă pe acolo. Invizibil. Rip Molly. Mol. Invizibil. Dar de unde mă știa? Bă, măcar l-am omorât pe ăsta. Hai să luăm repede medkit-ul. Nu te băgă, nu te băgă. Pleacă. Am băgat în gen. Pleacă. Fă-te invizibil și pleacă. Ca și cum s-a întâmplat nimic. Hai. Mamă, ce Te-am dat un pic. Hop. Invi? A, cred că dă cu auto ai mumuc de unde știe că când suntem invizibil. Ma. Bă, cu suruța poți să te miști mai repede, deci nu ne lăsăm până nu prindem. Pa. Vezi că asta e la mine la mormânt aici. Plânge. Cum se smulge. Dai! Haide. Hai. Ok. Bă, dacă medkituri aveam, mă. Că dacă ne bătem, puneam mai medkituri își dă. Păi ce vrem a luat de la mine medkit? Aha. Uite. Ce fac? Bă, mai dăm un singur meci și după aia încheiem episodul. Sau poate 2 meciuri, nu știu. Mamă, dar fix în deșert. Hai la legendar. Da, avem mare. Bă, suliță. The gold. Nu la legendar. Era pe aici. Am dat de legendar. Bine. Uite că-s Larry. Vin.
Yes. Hoțul, eu l-am bătut. Că dacă o să mor, poate... Doamne ajută. Da, mă. Chiar dacă nu așa. Hai victorie. Bă, nu știu, nu. Să știi că fuge repede. Asta e lui. Bă, dar a murit o grămadă. Mamă, ce bucate îmi dă lui Bruce. Se simtă? Defend deja. Auto. Auto la băiatul. Aha. Mamă, ce bucate am dat. Dai, mă. Stai. Haide. O să-ți iau legendară. Da. Nu mai gata. He. Așa ai făcut și tu în episodul trecut. Dacă era mulți acolo, ce vrei să mor și eu? A fost scăpat. Ai pot să scapi de un Nu am dat și departe. Abia o vedeam. Nu te băși tu să mori aici lângă mine. Nu. Că nu puteam. De ce e vreo problemă? Da. N-am... Hai, sfârșit. Asta e. Așa am dat-o lui ăla. Baftă data viitoare. Mersi. Păi nu, mie zicea. Da, da. Bune. Punem bafta acum. Uite, baftă data viitoare. Punem bafta acum. Ai fost ucis de foc. Păi dacă fane. Păi dacă fane. O stica că am luat o armă legendară. Păi da, dacă o luam eu, da? Și că doar o armă legendară e pe meci. Păi da, dar nu e corect, că eu l-am omorât pe ăla. Uite butoaiele. Uite butoaiele. Vine acasă. Dar știi că mai sunt decât eu cu ele. Te du. Ma! Măcar am luat cu 3. Sau 2, Karin. 3. Bun și ăla. Sună telefoanele. Bă, cred că încheiem și în episodul, că am filmat 13 minute. Da. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa! Pa!